Astăzi vă arătăm cum se montează și se demontează airbag-ul de la pasager fără a da bordul jos. Airbag-ul este prins în 4 piulițe. Pentru a le desface, trebuie să strecurăm mâna în spatele bordului pe sub torpedou. Acestea sunt prinderile. Tubulară de 10. Pentru a scoate airbag-ul, trebuie să desfacem rama de la navigație. Declipsați airbag-ul. Pentru siguranță, luați borna de la baterie. Ridicați siguranța și scoateți mufa. Cele 4 prinderi. Acum îl montăm. Punem mufa și împingem siguranța. Cu rama navigației demontată, centrăm airbag-ul și apoi îl clipsăm. Fixăm rama navigației. Acum urmează să prindem piulițele din spatele bordului. Atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, vă invit să dați like și subscribe. Pe mine mă găsiți și pe Instagram. În continuare, Ana de la Radio.